Un singur bilet, Georgiana, număr de bilet 7469 la acest KTM. Tu ești câștigătoarea KTM-ului 300 6 Days, ediție 2025. Ce tare. Deci eu nu cred, până nu mă văd mâna pe el, eu nu cred. Ți-ai achiziționat în data de 19 mai un bilet la KTM și 2 la BMW la o singură comandă. Iar numărul de bilet câștigător este cel care ți-a luat la KTM și ai un singur bilet la motor și ăsta este câștigător. Motorul care vezi de aici, la tine o să ajungă acest KTM. Ai permis categoria A? Nu? A1? Da. A2? Unde îl conduc eu nu-i nevoie. Deci ești pasionată de... Unde îl conduc eu nu-i nevoie. Ești pasionată de enduro? Nu, De tot. ce tare. Enduro, Bravo. mașini, motociclete, Felicitări, tot. felicitări. Tot. Chiar toată lumea aici, felicitări la Georgiana. Spune-ne și nouă, Georgiana, mai Chiar multe mă despre tine. De unde ești, câți ani ai, cum ai aflat de noi? Hai să vedem așa povestea ta. Județul Cluj. Am făcut 30 de ani. Deci nu e În bine. primăvara E bine. aceasta. Mulți înainte. Aceasta din toamnă. De meserie sunt profesor pentru educația din curte. Și știți, spate de la țară, îmi place Adrenalina. tot. Adrenalina, viața de la țară, nu plictiseala de oraș. Deci mie nu vine să cred. Eu zic despre mine uneori că sunt norocoasă, uneori că nu, dar știu sigur că sunt norocoasă. Vezi că ești în fața la sute de oameni, dacă ai un mesaj să le transmiți tuturor, poți să le transmiți. Deci e posibil. Sunt camerele pe tine toate. Păi, nu știu, cred că dacă mi s-ar vedea pulsul, ar vedea. Deci, jur, chiar nu vine să cred. Mi se pare așa, wow, nu. Deci motorul trebuie să ajungă în România, da? La tine. Da. Dragilor, ea este Georgiana, câștigătoare KTM 300, a scris istorie cu un singur bilet la KTM. V-am văzut așa întâmplător și am zis, hai, de ce nu? Dar ce te-a îndemnat să ții doar un bilet la KTM? Sincer vă spun, nici nu tare aveam încredere. Așa, da, exact așa. Exact, da. Carduri și chestii de genul și am zis, hai că merge. Felicitări încă o dată. Spune-le un mesaj de final tuturor celor care se uită la tine. Sunt o grămadă de oameni și pe Facebook și pe TikTok. După care închidem și ne auzim după aia, da? Eu sunt super încântată și zic să vă testați și voi norocul că nu aveți nimic de pierdut. Poftă tuturor. Te pupăm și eu, o seară minunată.